Colegiul Național Costache Negruții este cunoscut ca unul dintre liceele de elită ale Iașului. Cei care îl pun pe piedestal sunt profesorii dedicați, iar cei care contribuie cel mai mult la acest prestigiu sunt elevii. Ilinca este unul dintre olimpicii colegiului, a obținut premiul întâi la Olimpiada Națională de Limbă și Literatură Română. Simte o mare dragoste pentru acest liceu în care au învățat și alți membri din familia ei. Pentru mine Negruții înseamnă o tradiție de familie, modele, atât din partea profesorilor cât și din partea colegilor, excelență, atât în artă cât și în știință și pur și simplu o combinare perfectă între prieteni, școală, activități extracurriculare, proiecte de tot tipul și, în general, voie bună. Cuvinte frumoase din suflet pentru Colegiul Costache Negruții are și Vlad, elev în clasa a 12-a. Negruții reprezintă mai mult decât emoție, e spiritul negruțist care transcede orice barieră, iar va rămâne mereu pe sufletul nostru acest lucru. Cu ocazia împlinirii a 128 de ani de existență a colegiului, cei care contribuie la bunul renume al instituției au fost premiați. La Costache Negruții sunt 85 de olimpici la nivel național, la care se adaugă alte câteva sute de elevi premiați la Olimpiadele Județene. În aceste săptămâni și în aceste zile de sărbătoare, noi am punctat tipuri de educație mai puțin convențională, ieșind din sala de clasă, din rigoarea specifică unui colegiu de performanță, intrând în abordări transcuriculare, în dialoguri literare, în dezbateri, întâlniri cu specialiști sau proiecte coordonate chiar de elevi. Pentru că urmărim mai multe ținte și ceea ce înseamnă cunoaștere, evoluție cognitivă, și competențe de leadership, și sensibilitate, și afectivitate, și receptivitate artistică, și valori morale. Premierea elevilor și profesorilor care întrețin prestigiul Colegiului Național Costache Negruții a fost făcută în prezența autorităților locale. Pentru școala Ișeana este un eveniment extrem de important, pentru că școala negruțistă este un reper din perspectiva performanței și a valorilor educaționale cultivate de-a lungul timpului. Așezat aici, pe umărul drept al Universității Alexandru Ioan Cuza, Colegiul Costache Negruții a confirmat în timp, prin rezultate, dar și printr-o istorie impresionantă, care s-a îngemânat cu istoria Iașului de altfel, ceea ce înseamnă o școală de elită, o școală care a fost încă de la începuturile sale creată pentru a genera plus valoare în ceea ce privește educația. Zilele Colegiului Național Costache Negruții continuă până la finalul acestei săptămâni. Vineri vor fi ateliere creative și sesiuni experimentale în cadrul evenimentului Science Week.